din prima. Din a doua se pune? Antena. Nu mai filma puțin tău. Hai, dă Chedra! Dar dai tu mai tare. Da, ce eu? De că ți le țin eu, dar nu mai vezi. Lasă-te mai jos, nu mai... Lasă. Mă spun cum vreau! Bă, curvă, stai mai jos, bă! Uita cum vreau! Nu de-aia scapă, nu? Da, scapă. E drup curul! Ia! Hai! Stai! Dar n-a sărit! Dar n-ai sărit ca tine, vai cantă, n-a sărit! De ce să cerce? Nu, sărit! N-a sărit! Dar să deadă pe tine! Adina, te pui mâna pe el și pici acolo jos în spate, dar dai după aia. Poate vrei să faci ca aia să zbori. Lasă-le capul la cutie, mă, muistule. O sări, mă! Ai filmat? Nu deloc. Uai la chestii pe sare, bă. Să faci pe capră. Ai filmat băule! Nu poți imagina! Pune, tu filmezi-i! Ai lucrat? Da! Hai de pula mea! Aia! Da, n-ai voie să opriți! Da, n-ai voie! N-ai voie! N-ai voie! N-ai voie, Claus, să opriți! Eu! Hai, bună! Uai, ce cuvântul meu! Bă, dați-vă dacă puteți, bă! Dați-mi încoaie, bă! Ce mă mai scris pe ăla ta la ce s-a scris? Hai, Ione! Hai! Nu, ia te mergi la de... La Adina, Academia. Dar nici nu știi să vorbești, bă! Măcar poți să sap! Ua! Poate, dar Hai, bă, stai! Oh, ia ți-ai luat spray de măsele! Nu mai filma, bă! Dar nu filmezi tu. Pe YouTube n-am văzut! Nu mă scriu bulă să capră. Hai, ție-te! Lasă, mă, că mi-e bani așa. Pătărit! Da, te ua. Da, merezi, bă, te aici, bă. Bă, faceți-ne podul și-o vreți. Dar și eu vreau să sar. Ia la Claudiu! Hai, du-te, bă! Ia uite la Adina, eu! Uite la Adina!
Fă furculițele, fă Haide, furculițele. stai la dracu, că mă doare spatele. Fă să dă. Fă, Ade, fă să dă pe lume. Fă tu. Ia-l de urechi tu, ia-l de urechi. Pornește, mă. 5 minute până la pasul. Nu, hai cu motocicleta. Ia, du-te-a dracu. Dă-mi bani găi cu ea. Pe tine nu, că tot te ștergi. Pe tine te ștergi. Mersi, bă. Dacă nu mă ștergi... Și cum ne încurci ce vi l-am luat? Ce vi l-am luat? Dar stai, bă, boule. Și tu le încurci ce vi l-am dat? Că mi le-am dat acum. Ia, bă, Costa, bagă-te în copac, bă. Cu cheșche, bagă-te în copac! Cu cheșche, bagă-te în șans, bă. Bă, cu cheșche, bagă-te în șans. Bă, nu mai da, dar e namic cu drăguț! Hai, Adinuș! Uite pe asta. Mai bine ai stat papră. Eu te sare. Hai, sus. Încale ca poșanță, tu povesti așa. Încale ca poșanță, tu povesti așa, hai. Ostră-l! Ce pumnul tu e, bă! Hai, sus. Hai, pula, hai, te filmi. 2 ore. Nu, poți te piacă. Omul e al tău! Ești pregătită? Ai centură? N-am carnet. Dacă nu mai vrei, scapă. Nu! Lasă pe bune, că bune ne prost. Hai, bă, bună! Mai era pala aici! Stai, mă, ca să mă modific aici! Ade, modifică racheta. Nu! M-aș în casă. Dă liniște să vă cu greu. Hai, cheșche! O, ai cheșche! Dă-te văd acum pe cheșche. Ce prietenul meu că s-au dat închetul la toate. Bă, s-a fac tot terenul. Ăla, mă, copac, mă! La cheșche, bă, la toate stelul șans. Pe cheșche bagă în șans, bă. Hai, Hai, cheșche! Asta se rău peste vătă, bă, când era capră. Hai, pe tine te fac o tură să fac. ai dat super, na! E bine, nu? Da, dar nu m-am I-am dat în cer! Hai! Jos! Dați-i în cap! Polănițe! Veniți cu gaz la mine. Băgați cu furculițe! Adina se face iar polonițe. Băgați cu tacămuri, bă! Polonițeană acasă, că le vrei. Fă-te muci! Dar nu știu cum. În cu. Nu puteți